Un automobil al Inspectoratului de Poliție Bălți s-a ciocnit violent într-o mașină. Impactul a fost atât de puternic încât cel de-al doilea autoturism s-a inversat. Accidentul a avut loc astăzi în jurul orei 13 la intersecția străzilor Calea Ieșilor și Pavel Boțu din Bălți. Șoferul susține că circula regulamentar. Eu mergem la culoarea verde. Zbura de acolo, eu nu l-am observat. Nu dăm la campoș. Roatele în sus. Moartea Polițistul de la volanul mașinii de serviciu a declarat că circula cu girofarul conectat, iar șoferul nu l-a observat. Sunt camere care să vadă, sunt la domnul Cosant cu girofarul, sirenă, tățile, și dat trecerea, domnul de vale, până au vizit. Martorii spun că totul s-a întâmplat în doar câteva secunde. Impactul a provocat un zgomot puternic. Она вот этот вот, видишь, вот этот, и потом стала на колесах. А как там дальше, откуда она ехала, и что, и не видела. Сигнал был, а вертушка, я не... Oamenii legii urmează să stabilească cu exactitate cine se face vinovat de accident.